Râmnicu Vâlcea. Mainstream media sources nicknamed it Hackerville. During this documentary, we'll go on a journey, starting in the town that inspired this whole project, via the people working hard to bring the cybercriminals to justice, before finally ending up face to face with one of those criminals serving a current prison sentence. Welcome to Romania. Before the pandemic, a town in this part of the world had started to collect a rather troubling reputation. The town's name? Râmnicu Vâlcea. A simple Google search of the name of this town, or even Hackerville, Romania, will bring up a myriad of sources discussing its reputation and the criminals that have come from it. So I boarded a plane and went to Romania in search of some answers. Landing in Bucharest, I jumped in a hire car and weaved my way 2.5 hours across the country and across the mountains to the town Râmnicu Vâlcea, a place with a very heavy reputation. On YouTube, there already exists a number of videos specifically about this town. They look depressing, and they tell this twisted story that make this town look like the nightmares from the deepest of the dark web. But as we pull into the town, it's surprisingly very quiet. There's not lots and lots of graffiti or dark alleyways as painted by these other documentaries. So what's the truth here? Is Hackerville a narrative painted by different forms of media? My first thought was to ask the people who live here. We headed into the town square outside of the local shopping mall and asked, have you heard of Hackerville? And do you know that you potentially live in it? Nu este probleme de nicio culoare, nici noaptea târziu, nici toate astea. Ce a fost numai pe internet. Ce am auzit eu, făceau cu carduri, cu astea. Dar Râmnicu Vâlcea, vă spun sincer, e un oraș foarte liniștit. Eu asta n-am auzit decât la televizor, eu n-am auzit așa de la oameni. Nu, la Vâlcea noastră nu. Eu aici n-am auzit de așa ceva, să știți. Oricum, aici e un oraș, aici ai curaj să ieși noaptea, nu ți-e frică de nimeni, nu e ca în alte părți. So the first people I speak to have either no awareness of the fact that their town has a reputation, or they don't want to talk about it. Have I been pulled in by the stories I'd heard? But as we kept quizzing the locals, there's a shift. Before I came here, I did the search on YouTube. I put Râmnicu Vâlcea, and the first thing I saw, Râmnicu Vâlcea, the Hackerville. So I watched some videos, and I'm excited to see this city. And I met some Romanian people, and they told me about that thing happened here, about hacker and how helicopter and FBI came here and everything. It's 6 years ago, so it's very exciting here. Are you aware of the past reputation of the town? Yes, I am fully aware of that. It's something that you hear about in the media, you read about it, and living here, it was well known that we are Hackerville. Știu câteva persoane care se ocupă cu asta, adică știu și fac foarte mulți bani din chestia asta și numai pentru asta trăiesc. Adică fac bani, fac o pauză, cheltuie bani și când nu mai au bani, se apucă din nou de aceeași, pentru că s-au învățat cu foarte mulți bani și vor să aibă bani cu toate și nu pot să se oprească pentru că câștigă foarte mulți bani. Cam cât? Mulți. I do have some personal experiences, if you like, with this because my grandmother used to live in the same apartment building as one of those hackers. He used to change his cars very often to very expensive cars. But you find everything. You find Porsche, you find I saw Lamborghini here, I saw Ferrari, I saw many expensive cars here. We started to pack up our equipment and get ready to head back to Bucharest for the night. But as we were putting away the camera gear, an elderly gentleman who had been watching us waved to us and flagged us over. He wouldn't allow us to film him for a reason that will become clear when we play this interview. He said that he doesn't want because then the hacker will come and kill him. Credeți că sunt periculoși, adică v-ar fi frică? Păi ce să facă? Păi ce să facă eu dacă n-am treabă cu el, nu intru în afacere cu el? Ce să fac? Ce să fac? Dacă eu nu am treabă, n-am bani de la ei, n-am bani de la cămătan, n-am bani, și dacă eu știu așa, bă, dacă n-am treabă cu nimeni, doar cu cea de speță la partea, n-am treabă cu nimeni.
Dar n-ai treabă cu ei, dacă nu te încurci cu ei, n-ai văzut situația cu mafia. Nu te bagi carte la televizor. That was a game changer. There's actual threat in the air. It's living all around them. So some people are happy to lean into the narrative because it doesn't impact their day-to-day lives, and it seems some are happy to discuss it openly. As I drove back to the capital city, I started to wonder, where do I go next? I suppose speaking to someone in authority locally would be the way. Luckily, we had an incredible amount of help from a local journalist who organised an interview the very next day. If someone knows about one particular town, it'll be the man who has to investigate them. Mă numesc Ionuț Marcu, sunt procuror șef adjunct secție de combatere a criminalității informatice și a terorismului în cadrul DICOT. Ne ocupăm, secția noastră se ocupă cu combaterea infracțiunilor de criminalitate informatică. Investigăm, am înțeles că vă interesează, frauda informatică în condițiile grupului Râmnicu Vâlcea. Se remarcă din punct de vedere al infracționalității informatice prin tradiția pe care are la începutul anilor 2000 sau chiar înainte de anii 2000, odată cu apariția internetului. Cam de acolo au început fraudele cu anunțuri fictive postate pe Amazon sau pe eBay, pe site-uri din state. Deci, practic, ei postau tot felul de anunțuri fictive de vânzare de bunuri, victimele trimiteau banii în România, după care bunurile, evident, nu erau trimise. Cam asta a presupus începutul și așa s-a remarcat Vâlcea. Dovadă și faptul că sunt încă persoane căutate de FBI în state. Sunt câteva persoane care au și un reward destul de mare, de 1.000.000 de euro. Unul dintre ei chiar s-a predat anul trecut. Avea o recompensă mai mică de 750.000 de euro. Așa a început și așa și-a căpătat notorietate. Toată lumea a vrut să facă bani în mod ușor. Adică e suficient să ai un laptop, o conexiune bună de internet și au fost dintotdeauna, au presupus și anonimizare cât de cât. Acum e mult mai ușor cu fintech-urile, lucrurile se desfășoară mult mai facil. Asta a fost cadrul în care s-a dezvoltat partea asta de criminalitate informatică și toți puștanii și toate persoanele care au fost interesate să obțină niște bani au început să facă lucrul ăsta. Dar nu e practic o activitate de hacking aici. Deci partea asta de publicare de anunțuri e mai mult o parte de social engineering, de înșelăciune. Da? Nu presupune. Mai sunt și persoane în Vâlcea care chiar se ocupă cu infracțiuni informatice și cu... În ultimul timp s-a ajuns la... Au încercat o felul de metode de obținere de bani, inclusiv fraude informatice prin trimiterea unor mail-uri în urma accesării. Au interpus cumva în relația comercială dintre societăți comerciale, au ales victimele din rândul autorităților publice și din România și din străinătate, în special din Spania, adică primării, spitale, nu știu, companii de transport în comun, companii de utilități, orice. Evident, autoritățile publice trebuia să plătească și sume mai mari de bani către furnizorii lor. Asta e ultimul trend. Da? S-au interpus cumva în relația lor comercială prin accesarea unor mail-uri, după care au trimis victimei un mail cu schimbarea contului bancar și victima a plătit din propria inițiativă sume mari de bani în conturile indicate de autori, după care intervine un alt proces complex de spălare a banilor. Da? Deci noi investigăm și partea asta de spălare a banilor, adică, cum zic americanii, follow the money, și de multe ori plecăm de la bani și ajungem la autori. Bani care tot procesul de spălare a banilor se desfășoară în România, de exemplu. A ajutat, pe de-o parte, de-a lungul timpului am cam luat liderii, să zicem, da? Persoanele mai importante au cam fost investigate, condamnate, dar din spate vin alte generații care vor să ia locul celor dintâi. Așa că încă lucrurile se desfășoară. Nu-i numai Vâlcea, e, de exemplu, și Alexandria. E un alt oraș important unde e la fel. De care nu prea s-a auzit, dar e la fel, cam la același nivel cu Vâlcea. Fraudele efective nu se desfășoară din România, adică ei sunt împărțiți. De obicei stau în afara țării, inclusiv în procesul de spălare banilor, pentru că e riscant să stai în România, adică toată lumea știe că
Vâlcea e vizată și nu riscă nimeni să locuiască și să facă efectiv infracțiunile din Vâlcea. Adică sunt fiecare împărțit. Unul stă într-o țară, unul stă într-o țară. Deci cam așa se desfășoară lucrurile. Asta cu migrația spre vest, nu știu. După care activitatea infracțională chiar se desfășoară din străinătate. Inclusiv conturile bancare prin care se spală banii. Se deschid cu acte false sau cu acte reale în alte țări din Europa. Din vest, de țări apropiate. Slovacia, care e cea mai apropiată țară cu monedă euro, Polonia, apoi Cehia. Și acum, adică încă se desfășoară. Sunt multe anchete cu FBI în prezent, dar activitatea asta poate important, nu știu. Activitatea chiar se desfășoară doar în state. Dar încă se fac, adică pe comisii rogatorii vin multe solicitări către noi să facem percheziții și de asemenea spunem în aplicare mandatele lor de arestare din state. Deci încă sunt, adică colaborarea cu FBI pe partea de Vâlcea și pe Alexandre. E destul de mare și acum. Și nu privesc doar fapte din perioada respectivă. Sunt fapte mai noi. Așa a și început în Vâlcea. Deci au fost niște licee informatice foarte bune și de acolo a început toată povestea cu licitațiile fictive. Deci în dosarele noastre chiar sunt altfel de oameni. Sunt oameni care știu limbi străine, știu engleză bine, știu că... Și activitatea asta de fraudare, de inducere în eroare presupune niște skill-uri pe care trebuie să le aibă toată lumea în stare să facă chestia asta și să se ascundă atât de bine, astfel încât să nu fie prinși. We seem to be onto something here, and we were asked if we would stay a little longer, because if we could, there would be a potential interview with an investigating police officer in Romania, one who is currently undercover trying to break up online fraud rings. It was an opportunity too good to miss. In the next episode, we speak to an undercover Romanian police officer infiltrating the fraud rings and speak to a special agent at the FBI about how fraud is a truly global problem.